Open. Deschide. Close. Închide. Start. Începe. Stop. Opri. Buy. Cumpăra. Sell. Vinde. Pay. Plăti. Help. Ajuta. Show. Arăta. Find. Găsi. Lose. Pierde. Bring. Aduce. Carry. Purta. Send. Trimite. Call. Suna. Read. Citi. Write. Scrie. Learn. Învăța. Teach. Preda. Remember. Aminti. Forget. Uita. Wait. Aștepta. Meet. Întâlni. Live. Trăi. Stay. Rămâne. Move. Mișca. Drive. Conduce. Ride. Călări. Cook. Găti. Clean. Curăța. Wash. Spăla.